Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Hai să vedem ce mesaj are tarotul să-ți transmită în acest moment, în momentul în care tu ai intrat pe acest videoclip. Wow! În primul rând, văd aici o persoană supărată pentru că pleacă undeva. De asemenea, văd aici o persoană foarte stresată, o persoană care se simte abandonată, se simte lăsată deoparte. Poate ești tu sau poate e vorba de o persoană din jurul tău. Văd o puternică legătură cu zodia Rac. Mai văd în egală măsură că o persoană din trecutul tău se poate întoarce în următoarea perioadă. Foarte intens se vede aici faptul că cineva abandonează, cineva lasă lucrurile în spate. E ca și cum ceva nu funcționează, ceva nu merge foarte bine. Însă, pot să văd faptul că în următoarea perioadă este cineva care vine către tine să te salveze, care vine lângă tine și te ajută să rezolvi o anumită problemă. Văd un cuplu aici care are niște lucruri de împărțit, care are niște probleme vechi, dar pe care le poate rezolva prin comunicare și prin egalitate între ei. Bun. 2 de spade, 10 de bâte. Este o alegere dificilă pe care cineva trebuie să o facă. Văd aici că te afli într-o perioadă în care ai multe lucruri de făcut. Este o perioadă în care muncești, în care vrei să-ți construiești ceva anume. În acest context îți spun clar faptul că cineva se simte destul de împovărat de un anumit lucru, dar în egală măsură evită să ia o decizie, pentru că vede doar partea negativă a lucrurilor. Este o persoană care nu e foarte deschisă atunci când vine vorba de schimbări. E ca și cum ți s-ar ascunde ceva aici, legat de un copil sau legat de o persoană mai tânără. Mai văd un suflet pereche din trecutul tău care se gândește la tine și care simte ca o apăsare faptul că nu îți este alături. Hai să vedem. Ok. Aici văd că apare un final. Cineva închide o etapă. Această carte vorbește despre o transformare absolut profundă a unei persoane. În egală măsură, văd un nou început pentru tine. Însă este un nou început în care tu îți pui toată atenția. Poate să fie un nou loc de muncă, o nouă casă. Poate să fie vorba de o perioadă de pauză, o perioadă de pace într-o relație. Însă această perioadă, să știi că o să schimbe destul de mult relația respectivă sau o să schimbe destul de mult lucrurile. Cineva ia o decizie aici legat de o relație sau legat de o asociere, de o prietenie. Te-aș sfătui aici să ai o foarte mare atenție pe tot ce ține de asocieri, contracte, parteneriate, relații cu ceilalți și simt aici să-ți transmit că e bine să ai o mai mare atenție la un prieten sau să fii mai atent în privința unei persoane. Următoarea carte, Asul de spade. Asul de spade îți spune despre un nou început, despre o nouă idee care îți vine, dar e foarte important faptul că tu aici reușești să găsești o soluție absolut genială. Cu această carte de aici poți avea o legătură cu zodia Scorpion. Ceva se închide, se deschide altceva în calea ta extrem de benefic.
Văd că în urma acestei experiențe tu ai căpătat sau urmează să ai o profunzime mult mai mare, o înțelepciune absolut fantastică. Și văd aici faptul că reușești în următoarea perioadă să te concentrezi mult mai mult pe propria persoană. Poate alegi să închizi anumite prietenii, anumite relații, da? În egală măsură, văd aici că în sfârșit conștientizezi de ce o anumită femeie sau de ce o anumită persoană nu vrea să plece dintr-o poveste. Mai văd aici că se rezolvă ceva foarte important legat de bani sau ceva legat de locul de muncă. Aici poți avea o legătură cu zodia Fecioară. Poate chiar te sfătuiești cu o persoană importantă, o persoană care este specialistă pe un anumit domeniu. Asul de bâte, foarte frumos. Uite, se pare că această idee nouă care îți vine, deja o pui și în practică, deja începi să acționezi, deja te apuci și lucrezi. Ai foarte mult ajutor aici, foarte mult ajutor. Poate să fie vorba de o nouă activitate pe care o faci împreună cu persoana iubită sau poate să fie vorba de o nouă persoană care apare în viața ta. Dar atenție, dacă apare o nouă persoană, la început relația se concentrează foarte mult pe ideea aceasta de pasiune, de gânduri comune, de principii de viață comune. Hai să vedem mai departe. Următoarea carte, Împărăteasa, foarte frumos, o legătură cu zodia Taur sau cu zodia Balanță. Pe de altă parte, simt aici că ceva din trecutul tău nu te lasă în pace și ar trebui să vindeci. Văd aici că îți dorești mult confort, îți dorești stabilitate în relația în care te afli. Dorești foarte mult să fii apreciat. Parcă lași în urmă, nu știu, faci o călătorie undeva sau lași în urmă ceva toxic pentru tine. Și uite, mai văd aici o legătură cu zodia Pești, dar pentru alții dintre voi se vede foarte clar faptul că tu reușești aici să găsești o soluție absolut genială și parcă îți dai seama că acest blocaj este ca o binecuvântare pentru tine. Poate vrei să stai mai mult singur, singură, să te preocupi de persoana ta. 3 de cupe. Aici poate să fie o supărare în legătură cu o relație de triunghi amoros sau o supărare legată de niște prieteni, legată de o petrecere. Mai văd pe cineva care își urmărește propriul interes, cineva care începe și acționează doar așa cum își dorește. Poate e vorba de o imaturitate a unei persoane. Ce se încheie? Vreau să văd. Uite, această încheiere vine cu o bucurie pentru tine. Pe de altă parte, văd o veste pe care o primești din partea unei instituții sau din partea unei persoane foarte cunoscute și are legătură cu un final. Deci ceva aici se încheie. Poate e o veste legată de muncă, e o veste legată de un e-mail, nu știu, primești un e-mail, primești o veste care nu îți place. E ceva ce ți-ai dorit tu. Pe de altă parte, văd o persoană aici care acționează din orgoliu, care acționează din instinct. Pajul de spade. Se pare că în următoarea perioadă ceva îți va stârni curiozitatea. Fie că e vorba de o persoană, fie că e vorba de o relație,
Dar mai văd și cineva care este cu ochii pe tine, cineva care vrea să știe mai multe lucruri despre tine. Este o persoană importantă. Nu înțelegi tu lucrurile foarte clar dintr-un anumit punct de vedere, dar vei reuși să găsești răspunsul. O legătură cu zodia Rac, Scorpion și mai văd aici o legătură cu următoarele zodii: Vărsător, Berbec, Leu, Taur. Deci ceva se închide, poate e ceva ce ține de internet, de spiritualitate, ceva ce ține de o încheiere de karmă. Uite, o încheiere de karmă, pentru că văd aici un as de cupe. E clar aici că tu pășești într-o nouă etapă. Ceva rău se închide în viața ta și uite, apare un nou început. Apare un nou început, poate chiar o nouă persoană, o veste de pace, mai văd aici, sau o nouă etapă într-o relație. Aici vei fi foarte curios și vei afla niște informații legate de o casă, de o sumă mare de bani, de o familie. Și după ce afli aceste informații, să știi că reușești și te eliberezi. Te eliberezi. Poate chiar fugi de acolo. Hai să vedem ce afli. Vreau să văd. Ce afli? Păi uite, afli de niște probleme financiare sau ceva ce ține de un împrumut, ceva ce ține de niște bani. Și are legătură și cu o rivală. O legătură văd aici cu zodii de foc, Leu, Berbec, Săgetător. Afli de o, neapărat de o împăcare, de o promisiune făcută cuiva, afli de o înțelegere pe care cineva a făcut-o și de care nu ți-a zis. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc frumos pentru atenție. Nu uita să te abonezi canalului, apasă clopoțelul, apasă și butonul de like și de asemenea să ne revedem cu bine și la un alt număr sau la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Te îmbrățișez cu drag. La o altă citire, la un alt număr, momentan nu avem aici, dar ai atașat videoclipuri la final. Te îmbrățișez.